Parteneriatul strategic cu America este pentru mine un lucru foarte personal. În urmă cu 25 de ani plecam ca foarte tânăr ambasador cu Alexandru 2 ani și jumătate, Ana Maria 6 luni. Un pic speriați, un pic confuși și un pic norocoși. Și să luăm poziția de ambasador în America, cel mai tânăr ambasador din istoria diplomației române. A fost summitul de la Madrid acum câteva zile. Un summit de uriaș succes. Dar tot la Madrid, acum 25 de ani, lucrurile nu arătau atât de bine pentru România. I-aduc aminte ca tânăr ambasador și o națiune întreagă, care își pusese speranță în aderarea și invitarea României la NATO în primul val, la Madrid, România nu a fost invitată. Și am trăit cu toții atunci un profund sentiment de dezamăgire, de la exaltare la aproape depresie națională, nu a fost decât un pas. Dar hai să vă spun puțin cum a început acest parteneriat strategic, ce să facem după eșecul de la Madrid. Cum să repornim mecanismul relației cu Statele Unite. Și într-o zi de vară, într-o dimineață de vară în Washington, Strop Talbot venise de la jogging, avea un mic birou personal în spatele biroului oficial și cu Ron și cu Strop și zic, nenorocire, avem nevoie să dăm un semnal de încredere pentru România. Avem nevoie să arătăm că Madridul nu a fost o ușă închisă, ci un început de capitol nou în relația româno-americană. Și cei dintre noi care am trăit momentele pieței universității și vizita președintelui Clinton și acea mână ridicată cu președintele Constantinescu, sute de mii de tineri și de cetățeni ai Bucureștiului venind să salute președintele Americii. Ceea ce aș vrea să vă spun, pentru că nu este nevoie să ne reamintim prea mult geneza, dar să vă spun că această relație strategică pentru România, această linie de forță de politică externă și de securitate, așa cum avem cu foarte multe parteneri strategice, cu Franța, cu Germania, cu Marea Britanie, cu Republica Moldova, cu Azerbaidjan, cu Spania, cu Coreea de Sud. O relație atât de asimetrică într-o superputere globală care este America, cu o disproporție de resurse și de capacitate care este evidentă. Această relație trebuie în permanență întreținută, împrospătată, primenită, investit în ea. Nimica nu este mai important decât relația între cetățenii noștri. Nimica nu este mai important decât relația între tinerii noștri. Nimica nu este mai important decât relația între universitățile noastre, între cercetătorii noștri, între oamenii de afaceri, între tinerii politicieni și poate și cei mai maturi. O relație atât de importantă nu se poate întreține strict din dimensiune strategică. Ea trebuie și capătă în fiecare zi o dimensiune mult mai profundă, civică, cetățenească, de apartenență la un set de valori comune. Aceasta este relația României cu America. Asta sărbătorim noi astăzi. Sărbătorim ieșirea României din nesiguranța strategică pe care istoria aceasta și geografia aceasta ne-au rezolvat-o de milenii. Acum, prin NATO și prin relația cu aliații noștri, România este mai sigură și mai apărată decât oricând. Depinde acum de noi să transformăm acest parteneriat strategic într-unul care să aibă și un element de prosperitate, de relații profunde între noi, între cetățeni, între oameni liberi, societăți democratice, fără îndoială imperfecte. Și vreau să vă spun că pentru multe, multe generații de acum încolo, acest parteneriat va rămâne un lucru foarte important pentru noi toți.